trebuie să înțelegem că discuțiile și metodele de lucru dintre autoritățile centrale și Găgăuzia, de fapt, trebuie să fie un exemplu și pentru cei din Transnistria, dacă cu adevărat ne dorim integrarea țării. Evident, cei din Transnistria monitorizează în permanență relațiile dintre Republica Moldova, dintre autoritățile centrale și cele locale din Găgăuzia și, după cum spuneam, acestea trebuie să fie un exemplu. Deci cei din Transnistria trebuie să vadă întrucât sunt de cinstiți, întrucât sunt de deschiși autoritățile centrale pentru integrarea țării, pentru descentralizare, pentru anumite drepturi, pentru anumite autonomii largi care sunt date unor regiuni. Atâta timp cât relația dintre Chișinău și Comrat va fi una slabă, va fi una rece, atâta timp nu vom putea să discutăm despre o îmbunătățire a relațiilor și cu Tiraspolul. Ne place nouă sau nu ne place, dar în opinia noastră unica soluție, unica variantă care ar putea să pună capăt acestor speculații și să ducă la rezolvarea definitivă a acestor probleme, problema de reintegrarea țării, este federalizarea țării noastre, unde ca subiecția ai federației să fie, pe de o parte, raioanele Republicii Moldova, municipiile Republicii Moldova, pe de altă parte să fie regiunea transnistreană pe principiul teritorial și Găgăuzia pe principiul etnic, să fie această federație constituită în baza unui acord de federație asimetrică și în acest fel să putem să menținem Republica Moldova drept o țară unitară, drept o țară integră, dar cu asemenea autonomie largi și, după cum spuneam, o autonomie pe principiul teritorial pentru Transnistria și pe principiul etnic pentru Găgăuzia și în astfel să închidem definitiv problema dezbinării țării noastre și dimpotrivă să mergem pe consolidare, să mergem pe dezvoltarea țării împreună cu toți cei care ne leagă veacuri, secole întregi.